Continua cu picioarele. Au! Băi, mă, așa la mașină! Băi, la mine încoace! Stai că stare volanul! Bă, cred că se duce din ce în ce mai mult spre marge. Nu, că am dus-o eu acolo, nu vezi că mi-a se volanul. M-am bășit în pă, uite așa. Sănătate! De 2 ori m-am bășit. Bărbații! Stai, poate mă sparg trapa. Ah, m-am mutat la găvoasă. Stai, mă. Închide-mă ușa. Închide-mă ușa. Ia piciorul. Așa, mă. Da, dă-te, mă, jos. Echilibristică! Mi-a sărit volanul! Mi-a sărit volanul! M-am mutat la găoază. Ia, mai stai și într-un picior dacă ai curaj. Da. Fă, mă, așa, uite Da, așa. da. Bă, așa, mă, așa. Ia, nu mai mișca de mașină că nu m-am echilibru. Așa, mă. Gata, mă, hai, ajunge. Hai, ajungem până. Băi, am cuiat mașina, bă. Ia uite cum am luat ăsta, cum o ia încolo, ia să. Aha. Dar știe că trebuie să ajung acolo, de aia. Zi punct. Punct.